Salutare tuturor, ce faceți? Bine v-am regăsit la un episod. Eu sunt Florin și astăzi ne vom juca Sampo, să povestim ceva despre scripterul care a ieșit. Suntem aici cu un prieten. Salut! Și haideți să începem. Deci dacă știți, ieri s-a deschis serverul la ora 7 și scripterul a fost nu vreau să zic, a fost un nesimțit și a șters tot ăsta, a șters și GM-ul, a șters tot de pe server și a trebuit să lucrăm de la zero. Și na. Pe băiatul ăla îl cheamă Farcry3, să nu aveți încredere în el, să-l puneți scripter la server, pentru că o să vă dea delete la tot. Și nu. Sper să vă placă. Astăzi o să mai urmeze un videoclip cu my favorite car. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut, nu uitați de un mare like. Nu prea am avut astăzi ce să vorbesc despre acest scripter. O să vorbim, dar într-un video mai lung, când suntem pe apel cu Warner serverul.